Vă zicem un bun venit în locașul de închinare și în numele Domnului nostru Iisus Hristos vom deschide serviciul de închinare cu imnul 350. Urmați, îmi zice blând Iisus. 350. Tatăl nostru bun și sfânt, care locuiește în ceruri, în numele scump al Domnului Iisus, ne închinăm înaintea Ta și cu această ocazie de după masa Sabatului Sfânt, să-ți aducem mulțumirile noastre ca recunoștință pentru tot ceea ce Tu faci pentru noi, pentru timpul acesta. Îți mulțumim, Tatăl nostru, că avem această ocazie și acest privilegiu de a asculta cuvântul și prin Duhul Sfânt ne-ai făcut invitația și am venit în locul acesta. Dorim din toată inima, Părinte Bun, prin Duhul Sfânt să ne deschizi inima asupra cuvântului, să-l putem primi în inimile noastre și să facem fapte după voia Ta și săptămâna care ne stă în față. Dorim din toată inima să-ți binecuvintești cuvântul, unealta de care Te folosești și pe noi, Doamne, ca ascultători, să rămânem împlinitori ai cuvântului și nu numai ascultători. Te-am rugat în numele scump al Domnului Iisus să se facă voia Ta, Doamne. Amin. Bună după amiaza tuturor! Bună să vă fie inima și viața să vă fie plină de tot ceea ce este frumos și sfânt.
Amin. Mulțumim lui Dumnezeu pentru ceasul acesta pe care ne-l dăruiește și sperăm ca fiecare dintre noi să îl fructifice cât mai plăcut pentru interesele lui personale și prin el și pentru interesele altora. Amin. Aș dori înainte de a deschide Scripturile pentru această ocazie să cântăm câteva cântări, să ni se limpezească inimile și mintea și apoi să vedem ce ne va spune Dumnezeu în după amiaza aceasta. Dacă cineva își dorește vreo cântare și are tupeul să ne-o spună, chiar o cântăm. Ați vrea să... Ce cântare? 696. Fratele Chiciudean zice că ar vrea să învățăm o cântare și anume 696. Dar poate că o știm, frate Chiciudean. Asta o știm, frate Chiciudean. Hai să o cântăm. 696. Din nou se arată o dimineață. Dar și seara e frumoasă, frate, dar cum să nu? Frații mei, 631. Da, cântăm și asta după ce fac câteva precizări. Stăm lângă apa de viață, foarte frumos. Frații mei, zice un proverb românesc că e foarte greu să înveți un cal bătrân să tragă la căruță. Da, noi credem în minuni. Și dacă credem în minuni, asta înseamnă că Dumnezeu poate să învețe și un cal bătrân să tragă la căruță, nu? Cele mai complicate situații care se pot naște într-o colectivitate de oameni este acolo unde fiecare dintre noi le știe pe toate. Nu există om ca să le știe pe toate. Iar dacă există om ca să le știe pe toate, atunci ăla știe că și alții mai știu ceva. Da? Sigur că acum tot ocolesc pământul ca să ajung tot unde e necesar. Câți dintre voi, dacă intrați într-un restaurant,
Sau dacă intrați într-un birou la primărie și simțiți că este aerul închis, vă duceți să deschideți geamul ca să vină aer în biroul ăla, că stați voi acolo să vă plătiți dările. Câți? Niciunul. De ce? Pentru că știți că acolo e un loc civilizat și acolo sunt niște oameni care deschid geamul și închid geamul. Și v-ar crăpa obrazul de rușine ca să intrați într-un birou la primărie și să vă apucați voi să deschideți geamul, că vi se pare vouă că e prea cald sau că e prea frig. Aș dori ca acest bun simț, măcar la nivelul unei primării, să funcționeze la biserică. Aici nu tu deschizi geamul când te taie capul și nu-l închizi tu când te taie capul. Tu ai ridicat mâna și ai zis, domnul Vasilescu este diacon. Păi el știe când să închidă geamul și când să-l deschidă. Cel mult îți iei timp odată și îi spui, frate Vasilescu, n-ai vrea altă dată să închizi așa geamul, că mie nu-mi bine. Asta e o altă problemă. Aș vrea să o terminăm cu lucrurile nepotrivite într-o colectivitate, da? Aerul condiționat îl pornește diaconia și aerul condiționat îl oprește diaconia. Cei care nu aveți această slujbă, vă rog să vă vedeți de treabă. Geamurile le deschide diaconia și geamurile le închide diaconia. Și cei care nu aveți această slujbă, vă rog frumos să vă vedeți de treabă. Nu putem să fim ca la casa de debun, când 7 nebuni descarcă trenul și alții 7 îl încarcă. Și nu mai se știe cine îl încarcă și cine îl descarcă. Trebuie să existe un numitor comun între noi. Dacă ți-e mai rece, că ești mai... De exemplu, la frații de la Hergelia am pus aer condiționat. Pentru că m-am dus acolo într-o sâmbătă și eram ca niște pui de curcă într-o pungă de nylon la soare. Așa eram toți, deci toți se făceau așa, zicea, acum redăm Duhul. Așa era acolo. Și am pus aer condiționat. Și am pus aer condiționat, dar nu special ca ăsta. Aici nici nu știi că este. Acolo e o măgăoaie din aia pusă așa deasupra ușii, care merge direct aerul la amvon. Și eu m-am nimerit la amvon să țin predica. Și eu dat drumul tare ca să dea și îmi bătea aia direct în frunte și în gât. Noroc că am putut să vorbesc până am terminat predica. Când am terminat predica și am venit acasă, n-am mai putut vorbi. Mi s-a terminat gâtul. Am băut apă, m-am rugat la Domnul să mi-l dea înapoi, să pot să predic la nas, și gata. Nu poți să-i distrugi pe ceilalți 100 de oameni că tu ai nu știu ce. Nu se poate, frații. Trebuie să avem un numitor comun și în locul acesta trebuie să fie frumos și ca în rai. Cum zice că era în rai? Răcoare. Zice că Dumnezeu în răcoarea zilei a mers să-l caute pe Adam și pe Eva. Cald și zăpușală în iad. Eu sper că niciunul dintre noi nu să avem parte să ședem pe acolo prea mult sau deloc. Da? Da. Deci încă o dată. Și repet, nuanțez pentru atmosferă, dar vreau să știți că nu negociem, da? Toate lucrurile care țin de aerisirea acestei săli răspunde diaconia. Frații care aveți râvnă în plus, folosiți-o în zilele săptămânii, făcând curat în curte și altundeva. Da? Diaconia deschide geamuri și diaconia închide geamuri. Vă rog să nu faceți altfel. Diaconia pornește aerul condiționat și îl oprește. Nimeni altcineva nu face lucrul ăsta. Dacă lipsesc frații de la diaconie, ei se vor îngriji să răspundă altcineva de această slujbă pe care ei o au. Mulțumesc frumos! Da. Mai să fie o regulă să nu meargă în timpul serviciului. Frate, o să fie regula care o stabilesc dânsi. Da. Nici mie nu-mi convine, poate să meargă în timpul slujbei, că e un pic de zgomot, da? Poate că și atunci trebuie să meargă. Uite, dacă mai stăm aici încă o oră, o să vedem că va trebui să meargă. Și cu cei care suntem mai sensibili, ne așezăm într-un loc mai protejat sau ne luăm un pullover pe noi și nu putem 200 de inși pentru mine singur să fie într-un anumit fel. Trebuie să fim cu respect pentru toți cei care suntem aici. Vă mulțumesc frumos! Să cântăm imnul 631. Zi, maestre, cu viața așa. Stăm lângă apa de
viață, ce curge liniștit. Hristos din inimă ne cheamă, vezi ce bun venit. Stăm lângă apa de viață, lângă apa de viață, lângă apa de viață, dar suntem chiar la izvor. Zdrobiți de greaua noastră cale, aici e odihnit, căci limpede ca și cristalul e apa ce-am găsit. Stăm lângă apa de viață, lângă apa de viață, lângă apa de viață, dar suntem chiar la izvor. O gustă din această apă ce-i dată de Iisus, ea e puterea mântuirii și a nașterii de sus. Stăm lângă apa de viață, lângă apa de viață, lângă apa de viață, dar suntem chiar la izvor. Bea și trupul de sulare din ăscurat izvor, ce pe pământul nou va curge în viac și tuturor. Stăm lângă apa de viață, lângă apa de viață, lângă apa de viață, dar suntem chiar la izvor. La apa vieții ne conduce Mântuitorul chiar. Să fim umpluți de fericire și mântuiți prin har. Stăm lângă apa de viață, lângă apa de viață, lângă apa de viață, dar suntem chiar la izvor. Amin, amin. Da, dragii mei, așa este, exact cum cântăm este. Însă știți cum e că mulți au fost în pustie, mulți au fost aproape la Iordan și puțini au trecut dincolo. Da? Fiecare problemă a vieții noastre este un test de pocăință, nu? Discutam problemele adineauri despre sală, despre confort și așa mai departe. Dacă nu suporți sistemul de gândire al fratelui diacon, nu e nicio problemă. Dar fă din asta un exercițiu de pocăință. Mă, hai să văd cum ar fi să fiu pocăit și să nu-i zic nimic. Da. Să vezi, treci. Am un băiat, un prieten foarte bun, ungur de ungur. Deci din neam de ungur, n-are nimic românesc în el, de niciodată și de nicio culoare. Și îi invita la Sărmaș, unde e biserică de ungur, el ungur, să predice sau să se roage. Și el îi chema la rugăciune să facă rugăciunea. Și când o chema la rugăciune să facă rugăciunea, zice, ia să fac eu un test de pocăință în comunitatea Sărmaș. Și s-a rugat pe românește. Zice, nici unul nu a trecut la testul de pocăință. Când m-a rugat pe românește. Toți, bă, copile, mă, dar tu ești din neamul nostru, mă, tu ce-ai pățit, mă? Și toți i-au spus de parcă erau din aceeași casă, din aceeași tată. Nu, și am vrut să văd cât de pocăiești, m-am rugat pe românește. Că
Când am deschis ochii toți la mine. Acum te întreb, când vii așa și că așa mi joacă luna de nervi, că nu-i deschis geamul ăla de acolo, ești pocăit? Ești pocăit? Nu ești pocăit. Poți să șezi tu pe genunchi într-o parte, așa, cu capul pe scriptură, dormind, că n-ai nicio rost. Adică din lucrurile acestea care țin de noi toți, da? Trebuie să facem în final și o probă a pocăinței noastre. Cine are urechi de auzit, să audă. Bine. Mai cântăm o cântare. Vai de mine și de mine. 386. Bine. Haideți să lăudăm pe Domnul primul 386. Veniți căci vreau a spune ce face Dumnezeu. Amin. Amin. Dragii mei oameni, mulțumim lui Dumnezeu încă o dată pentru ceasul acesta pe care ne-l dăruiește și sper ca
odată cu înmulțirea acestor ceasuri pe care le avem ca generozitatea lui Dumnezeu față de noi, să se și facă ceva noi. Da? Să fim un pic altfel de oameni, să gândim ușor altfel. Da? Asta nu înseamnă să fim compromiși. Nu? Pentru că atunci când stai lângă un om păcătos, nu ești compromis. Ești compromis atunci când stai lângă un om păcătos și în mintea ta te gândești, oare cum aș găsi și eu soluții să fac păcatul lui și să nu mă prindă nimeni? Aici intervine compromisul. Să stai lângă un om păcătos nu este o greșeală, ci dimpotrivă este o virtute. Că atunci păcătosul vede cum arată un om neprihănit. Locul acesta, scumpii mei, este un loc gândit de Dumnezeu, nu de oameni, unde să putem sta împreună. Și cei care sunt neprihăniți, așa să fie. Și să nu se simtă deloc neconfortabil că sunt păcătoși, ci dimpotrivă, să se simtă onorați că sunt păcătoși aici. Să zicem că sunt 5 locuri pe o bancă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 ori 5. Un matematician, cât e 16 ori 5? 80. 80. Eu aș fi foarte încântat să fie pe locurile astea goale cei mai 80 păcătoși care există în Târgu Mureș. Dar din ăștia, hai manare! Să fie toți aici pe bancă, să stea așa, electrizați. Bă, n-am fost în viața mea aici. M-aș simți foarte bine. Dar nu numai el. Înaintea mea, știți cine s-a simțit mai bine ca mine? Dumnezeu. Nu așa discutăm lucruri. Aș dori pentru această ocazie să deschidem Sfânta Scriptură în Evanghelia după Marcu. La capitolul al 7-lea, aș vrea să citim 2 versete pe care de obicei le folosim pentru ca să lămurim unii oameni că ar fi bine să creadă în Dumnezeu. Însă rar folosim aceste 2 versete pentru ca să ne schimbăm noi sau ca să ne pocăim noi. În Evanghelia după Marcu, la capitolul 7, citim versetul 6 la 8. Iisus le-a răspuns: fățarnicilor, bine a poruncit Isaia despre voi, după cum este scris: norodul acesta mă cinstește cu buzele, dar inima lui este departe de mine. Degeaba mă cinstesc ei dând învățături care nu sunt decât niște porunci omenești. Voi lăsați porunca lui Dumnezeu și țineți datina așezată de oameni, precum spălarea lucioarelor și a paharelor, și faceți multe alte lucruri de acestea. El le-a mai zis: ați desfințat frumos porunca lui Dumnezeu ca să țineți obiceiurile voastre. Amin. Amin. Spuneam că de obicei folosim aceste versete când vrem să le spunem oamenilor din lume că sunt greșiți. Că ei dau întâietate unor învățături omenești în detrimentul învățăturilor Scripturii.
Declarație care este corectă doar în cazul în care este absolută. În cazul în care este relativă, declarația nu este corectă. Dacă, de exemplu, există niște învățături omenești care desfințează 7 versete din Scriptură și pe altele 3 te învață să le ții, declarația nu mai este valabilă așa cum crezi. Pentru că și eu și cu tine am niște învățături omenești care desfințează alte 7 versete din Scriptură și mă încurajează să țin altele 3, nu aceleași. Și atunci înseamnă că sistemul meu de credință și sistemul meu de crez este exact ca aceluia pe care îl acuz. Mesajul din după amiază aceasta, dragii mei, aș vrea să surprindă o parte din viața mea și din viața voastră de care ar trebui să ne vindecăm. Și dacă cineva dintre noi așteaptă ca să se vindece celălalt, nu-i rău, dar el va muri bolnav. Aș vrea să vă mărturisesc, indiferent cât de egoist ar suna, aș vrea să vă mărturisesc că dacă eu sunt într-un pat bolnav operat și lângă mine mai este un om operat bolnav și suntem amândoi bolnavi și povestim, eu aștept mai cu seamă să mă vindec eu. Dacă se vindecă și el, lăuda să fie Domnul. Dar eu aștept să mă vindec eu. Voi așteptați să se vindece el și voi să muriți? Nu, că s-ar putea să ziceți, bă, ce egoist de fratele Coman. Dar cred că și voi, dacă ați fi în spital, pe un pat vecheat, operat și ar mai fi unul lângă voi operat, te uita la el săracul cel doare. Dar ce bine ar fi să mă vindec eu, nu? Și dacă se vindecă și el, e chiar bine. Dacă nu se vindecă, atâtea i-au fost zilele, nu? Adică este foarte interesant să așteptăm să se pocăiască alții. Ca să nu zic că asta este o gândire chiar deplasată sau bolnavă. Aș vrea să beneficiați de acest egoism și să vreți să vă pocăiți voi. Că s-or mai pocăi și alții, Dumnezeu să fie lăudat. Dar deocamdată să fiți pocăiți voi. Iisus le-a răspuns: fățarnicilor, fățarnicilor. Mesajul din după amiaza aceasta are ca titlu o sintagmă pe care am auzit-o la turci. Foarte interesant. Dacă cei care ați fost în Turcia veți înțelege foarte bine ceea ce urmează să povestesc. Te duci acolo, sunt bazaruri, magazine, tot ce vrei, de la A la Z. Dar sunt magazine din astea numai de firme mari. Ce știu, Burberry, Armani, tot. Parfumuri, ceasuri, tot ce vrei. Intri în magazin și te uiți, vezi un fular, Burberry, din ăla sofisticat. Dacă te trăgești bine lei cu 3 euro, cum să fie un fular Burberry 3 euro? Că asta e măcar vreo 300 de euro să-l cumperi. Și turcul zice pe românește, zice, e copie originală. Dacă vrei ceas, dacă vrei ce vrei, geantă, nu știu de care, din asta, eu nu cunosc eu foarte bine firmele. Dar tot și zice, ce turcul zice, pele, ce pele, copie originală, copie originală. Da? Mesajul din după amiază asta are titlul, această sintagmă. Copie originală. E mult mai ușor să faci o copie decât să iei un original. E și mai ieftin, ține aproape la fel de mult, e aproape la fel de frumoasă, uneori chiar identică,
Numai că cel care are original, știi cum se uită la tine? Așa ca la o mâța popii. Știți ce e mâța popii? Este o mintă sau cum zice, de aia cu nu știu câte picioare, 30 de picioare are așa, și cu păr așa. De când îți merge pe mână, ai niște senzații foarte ciudate. La noi zicea mâța popii, nu știu cum zice, așa cu păr pe ea, o mintă din aia așa mare, așa. Și când, știi, te duci și tu, ce știu, între oameni din ăștia sofisticați, așa, și îți scuturi mâna, așa, cu un ceas din ăla, nu știu de care, l-ai cumpărat de la turci, cu 15 lei, așa, dar pe el scrie, ce știu, Atlanta sau nu știu, Barna, nu cunosc mărcile astea, mă rog, și te vede unul care are exact același ceas pe mână, al lui original, așa tare îi copie. Și se uită la tine ca la mâța popii. Și se scutură așa de prezența ta și se duce în treaba lui. Nu te suportă. Nu te suportă. Pasajul acesta pe care l-am citit întâmpină o sete a mea și a voastră de a fi ce nu suntem. Noi tare mult vrem să apărăm ceva ce nu suntem. Și avem impresia că noi creăm impresie cu situația asta și că îi dăm pe toți peste cap. Dar nu e așa. Și Iisus Hristos în vremea Lui se sizează pe niște oameni în jurul Lui care erau exact ca noi. Și începe cu niște cuvinte foarte duhovnicești și foarte apreciative și foarte optimiste și foarte, ce știu cum să zic, așa, rotunjite. Fățarnicilor. Știu cum sunt unii care ne învață, zice, Domnule, nu trebuie să vorbești așa, că jignești interlocutorul, să supără și dacă se supără ce? Păi da, și nu să mai vină la Iisus, și dacă nu mai vine ce? Păi da, dar atunci ce? Atunci ce? Scuzați-mă, dragii mei, eu nici nu pot și nici nu vreau să fiu mai elegant ca Iisus Hristos. Noi suntem copii originale de pocăiți. Vă pun o întrebare să văd dacă știe cineva să răspundă. Știți cine face copii de pocăiți? Ați văzut, de exemplu, firma Armani să facă pantofi copie? Nu, el face pantofi original. El e Armani, nu? Sau ai văzut pe, ce știu, pe Cristian Dior, nu? Să facă parfum copie. El face parfum original. Pentru că el e Cristian Dior, nu? Sau ai văzut pe Ocean sau Ocean, nu știu cum să zice, că ăștia mai tineri știți mai bine ca mine, nu? Sunt niște costume așa, chiar serioase, nu? Să facă costume copii, nu, el face originale. Cine face copiile? Cei care ciordesc. Cei care fură. Acum repet întrebarea ca să văd dacă aveți curaj să răspundeți. Știți cine face copii de pocăiți? Da, pocăiți. Eu. Ați auzit ce a zis? O zic că pastorii. Să știi că s-ar putea să fie rău. Știi că s-ar putea să fie rău. Da, da. A zis Ionel. Diavolul face copii de pocăiți. De ce? Pentru ca lumea care se uită să nu știe, bă, oare ăsta de care e? Dar ăia care știu, știți cum se uită la un pocăit copie? Ca la o mâța popii. Se scutură imediat de prezența lor. Ei, o situație din asta era, dragii mei, în vremea Domnului Iisus Hristos. Iisus Hristos se întâlnește cu niște copii de pocăiți și își începe discursul cu ei în felul următor. Fățarnicilor! Bine a profetizat Isaia despre voi. Despre cine? Despre ei. Despre noi cine a profetizat?
Nu Isaia. Poate că și. Despre noi cine a profetizat? Însuși Iisus Hristos. Deci dacă despre iudei a profetizat Isaia, un om, despre noi cei care suntem aici în Biserica Adventistă de ziua 7-a din asta, a profetizat însuși Iisus Hristos. Și ce-o zis? Tu zici, nu zici că ești bogat. O să că tu zici, fățarnicule, în capul tău, că ești bogat, te-ai îmbogățit, nu duci lipsă de nimic, da. Și tu ești, de fapt, o ce? O mâța popii. De ce? De ce? De ce? Și acum aflăm de ce. Zice așa. Ați desfințat frumos porunca lui Dumnezeu ca să țineți obiceiurile voastre. Ați vrea să luăm lucrurile cam care le facem aici, la biserică, și să ne uităm punctual câte sunt poruncite de Dumnezeu explicit și câte sunt invențiile noastre. Nu-s rele, dar sunt invențiile noastre. Ați vrea să luăm? Hai să luăm. Luăm pe rând. De exemplu, corul este o poruncă explicită a lui Dumnezeu sau e o invenție a noastră? Cum? E o invenție a noastră. Nu-i rar? Frate Sas, nu mai pot sufla să spun ce. O zis fratele Coman că corul e invenția dracului. Că vă duce capul, așa faceți. Nu despre asta vorbim. Încercăm să vedem ce practicăm noi aici în locul ăsta și ce zice explicit Dumnezeu să facem și ce facem altele care nu le zice Dumnezeu explicit, nu? Deci corul a poruncit undeva în Scriptură să existe cor la noi la biserică? Nu! Îl facem noi. În profetul Elenoi. E adevărat. Da, numai că eu cred în profetul Elenoi, dar cu voi încă nu sunt sigur. Că doar... Ați înțeles de ce am zis? Da. Așa. Hai să mergem mai departe. Venim aici la slujbă. Venim trăinși. Unul deschide și se roagă ălaltul, închide ăla și se roagă ălaltul. Scrie undeva în Scriptură chestia asta? Nu. E bună, dar nu scrie nicăieri. E de-a noastră. Nu? Hai să mai vedem. Mai departe. Venim aici și zicem că slujba trebuie să țină, sau serviciul din trebuie să țină cât? Un ceas. Scrie undeva asta? Nu scrie. E de-a noastră. Poate că e bună, de de-a noastră. Venim aici și am hotărât că, zice, domnule, să se roage 3 inși. Și ne punem pe genunchi, să roagă 3 inși. A tăiat ghilotina, ne-am oprit, ne-am ridicat și scrie undeva să roage 3 inși? Nu scrie nicăieri, dar e de-a noastră. Nu? Ziceți-mi una care e de-a lui Dumnezeu. Păi da, stai, sora, nu, ceva ce facem. Zic, voi ziceți citate de astea, nu, stați, ajunge și acolo, da? Spuneți-mi ceva ce facem de dimineața de la 9 până după amiaza la 8 în biserică aici și a zis Dumnezeu să facem. Cum? Să fim punctuali. Mă, nu știu să scrie așa ceva. Viorel, îmi pare rău. Zice fratele că zice să ne păzim piciorul, dar noi nu ne-l păzim. Păi și știi vreunul care se bagă în biserică păzindu-și piciorul? Da. Eu văd cum intrați în biserică și cum ieșiți. Și cum umblați pe aici. Eu am zis să ziceți un lucru pe care îl facem, nu care ar trebui făcut. Ascultăm. Da. Uite, este o spălare a picioarelor. Garăvița vă salvat. Da. La Sfânta Cină facem spălarea picioarelor.
Dar de câte ori pe sâmbătă? Odată la 3 luni. Deci odată la 3 luni facem și ce-o zis Domnul. Nu, vă întreb. Și că nu mă atrib, păi zi tu, dă exemple. Ne închinăm, nu? Când venim aici, ne închinăm lui Dumnezeu. Nu am spus să nu te închini. Cercetați și cum? Se aduce, da. O găsi și să derula, da. Ce se aduce în zecimea. O aduce, corect, nu? Bun, să presupunem, puțin atenție, să presupunem că exact câte facem de la noi, exact atâtea facem și că l-a zis Domnul Dumnezeu explicit. Să presupunem că ar fi exact atâtea. Nu s-ar putea. Să presupunem că s-ar putea. Observați totuși ce masivă este participarea noastră prin idei omenești. Observați? Dragii mei, aș vrea să vă spun ceva. În ceruri nu va intra nicio copie originală. În ceruri intră numai original. Serios. Și Iisus Hristos, văzând această râvnă a judeanilor de a intra în Împărăția lui Dumnezeu în copii originale, îi obstrucționează efectiv și zice, fățarnicilor, stați un pic. Bine zice Scriptura despre voi că pe buzele voastre scrie original și în inima voastră sunt numai falsuri. Bine zice Scriptura despre voi că pe buzele voastre sunt numai reclame bengoase, mari așa, de renume și înăuntru vostru sunteți numai fiere amară și răutate și binele când îl faceți ca să plătiți la un nou poliție. Să nu credeți că nu văd. Este câte unul dintre voi cu râvnă de a face ce se stabilește. Și mă uit de ce face. Și face ca să-i dea la alt peste gură. N-am, ai văzut că s-a făcut. Asta e pocăință. Asta e copie originală. Vreau să vă pun întrebarea. Unde sunt pocăiții originali? Acum sunt în cerul, da, noi suntem aici. Iisus le-a răspuns: fățarnicilor, bine a prorocit Isaia despre voi, după cum este scris, norodul acesta mă cinstește cu buzele, dar inima lor este departe de mine. Adică în lăuntrul lor, în ființa lor, nu există nimic angajat pentru mine. Ei păstrează o vitrină de care au nevoie, nici nu știm de ce, nici nu știm pe cine vor să ducă în eroare sau să convingă. Și în baza acestei vitrine, ei de fapt sunt niște epare. Vreau să pun o întrebare. Dacă cumva sunt eu omul acela, dacă cumva ești tu omul acela, n-ar trebui făcut ceva? Și zice textul: degeaba mă cinstesc. Spunea parcă Ionel sau nu știu care de pe aici, zice, ne închinăm, își facem ce ne zice el, îl cinstim. Dar e degeaba. El vede duplicitatea mea. El vede că sunt o copie, nu sunt un original. Probabil ați auzit acum un an de zile, o fi un an, habar n-am, un nene din ăsta mai sofisticat la cap, vine prin Târgu Mureș și o ia și el prin muzeele din Târgu Mureș, deși nu cine știe ce, să plimbă el așa cu luleaua în gură și să uită la un tablou, să... Bă, zice, ăsta nu-i tablou. Se dă mai aproape, miroase culorile de ăștia care se pricep, eu nu pricep. Bă, zice, ăsta e fals. Cum o să fie fals? Că în arhive apare că e original.
Și se aprinde beculețul și o ia pe la toate. Bă, nici ăsta nu e original, nici ăsta nu. Bă, cum? Și începe băietul un scandal la nivelul Târgu Mureșului, i-au dus specialiști și constată specialiștii că cele mai valoroase tablouri care le-a avut ca zestre a culturii Târgu Mureșene, băieții deștepți au chemat câte un chiciurist din ăsta, au pictat tabloul, l-au copiat după ăla, l-au pus pe perete pe ăla și pe la originalul ăla și l-au vândut la băieți deștepți. Și în Târgu Mureș au 70 de tablouri din astea ce intră în patrimoniul așa, sunt de fapt falsuri. Și a început scuturatul. Și acum s-ar apăra băieții deștepți, dar n-au cum. Aș vrea să vă pun o întrebare. Ce zici când Dumnezeu începe să scuture pe pocăiții copii originale? Cam ce se întâmplă? Scapă vreunul? Niciunul. Zice sora Margareta, ca să fie mai cu har decât mine, o vedea. Spune sora Margareta, notați, unul nu scapă. Unul nu scapă. Și zice aici Hristos, aceste copii originale, degeaba mă cinstesc. Pentru că ei sunt, sau acestea sunt, făuritorii inteligenței umane, pe care nu o disprețuiesc, dar nu trebuie. Eu am nevoie de o altă inteligență, am nevoie de o altă raportare, am nevoie de un alt suflet, am nevoie de un alt interior uman. Aceste falsuri nu trebuie. Mi-aduc aminte că eram copil, probabil că și alții v-ați jucat ca mine, ceea ce urmează să zic, și ne uitam așa cu jini, ce știu, era până în clasa 10, până la 10 ani, nu știu, copii mici, mă rog, în sfârșit, și ne jucam tot felul de jocuri în parc și reușeam de la vreo ciocolată rară, că pe vremea aceea nu ne lua mama ciocolată. Avea mama o tepșă din aia de băgat așa în tot, punea un kil de lapte praf, 2 pachete de unt, nu știu cât zahăr, le punea la fier, le amesteca, se întăreau și le dădea ciocolată de casă așa câte un calup, că îți băga unul din ăla în gură, pe o lună de zile nu-ți mai trebuia și mica. Așa, aia era ciocolata. Da? Câteodată prindeai de undeva vreo ciocolată din asta, bă, cu scris pe ea Candia, chestii, scoteai așa ciocolata din treaba aia afară și apoi era staniol, îi ziceam argint. Și luam rar prindeam asta de la vreun domn, de undeva care mă totărea și o făceam așa cu unghia, voi ăștia care sunteți din generația de plastic, nu știți din astea, așa cu unghia o făceam până când toate cutele alea de îndoitură dispăreau, se făcea așa frumos și apoi o tăiam și ne făceam inele. Și fiecare cu stilul lui, făceam așa ghiuri, așa, și din argint și ne uitam așa, mamă, eram așa de bucuroși, de n-ai văzut. Știi ce valoare aveau alea? Valoarea fiecărui pocăit copii original. Nici o valoare. Ai văzut? Și noi credeam în confabularea și imaginația noastră de copii. Ne gândeam ce drabe de inele avem, de aur și mă dată strigam mama, ia nu mi dau, trece acasă! Acum stăm de pe dece și mergeam acasă, când mă mai prindea că eu luam și o bătaie. Da. Auzi, oamenilor, aș vrea să vă întreb ceva. N-ați vrea totuși să fiți originali? Nu v-a ajuns joaca asta amețită și murdară în care suntem făuriți, fiți atenți, în care suntem făuriți de diavolul. El face copii. Dar știți ce frumoase le face? Că dacă nu ești de-al lui Dumnezeu, nici nu-ți dai seama. Că ceva nu e în regulă, dar nu-ți dai seama. Așa de perfect ne face. Îl vezi pe câte unul dintre noi, sau pe câte o soră, sau pe mine, sau mă rog, așa, când te uiți la el, zici că acum l-a adus în țiplă din ceruri. Și dă drumul la aer condiționat să vezi de unde a fost adus.
Imediat când a fost adus după ce era drumul la condiționat. Acum am dat un exemplu că e fierbinte chestia, dar sunt și altele. Atunci, păi dacă îmi vezi, zici că e în țiplă cu sigilul, nu a fost desfăcut așa, îl desfaci ușor, că e... Și el este copie originală. Vreau să te întreb, tu ce ești? Tu ce ești? Și Iisus Hristos, uitându-se la oamenii aceștia, zice: fățarnicilor, bine a prorocit Isaia despre voi, că voi sunteți niște oameni care mă cinstiți cu buzele, dar în interioritatea voastră, în ființa voastră, sunteți departe de mine. Degeaba vă cinstiți, degeaba vă închinați, degeaba cântați, dând învățături care nu sunt decât niște porunci omenești. Și v-ați făcut un obicei, ca să vedeți cum începe copia, v-ați făcut un obicei. Lăsați porunca lui Dumnezeu și țineți datina așezată de oameni. E rău să ții datina așezată de oameni? E rău? Unii zic da și unii zic nu. Păi eu dacă n-aș ține datina așezată de mama, eu cum aș ține furculița? Mi-aș băga un ochi. Mama mă învăța eu. Bă, stară copile, prinde așa cu tritește furcuța de coadă, frumos și mâncă așa. Iară prinde peste mână iară. Și așa mi s-a făcut datină și știu să ți-o furcuța. Voi nu așa ați pățit. Așa am pățit toți. Păi dacă n-aș ține datina lui mama, n-aș ști să mânci. Mi-aduc aminte, era robe ce știu cât avea. Mă vreunam și ceva, bă, dar șmecher, bă, dracu, când e băgat în om, de când nimic ea iurea, mă. Și trebuia să-i dau morcov de la, a făcut morcov mărunt. Și numai când vedea lingura, de un pricepe el că e morcov, bă, că n-avea numai un an, nu știu. Nimica. Schideam gura și băgam în gură morcovul și voiau, nu știu, scotea tot afară. Dar îi plăceau în schimb biscuiți. Și el nu avea dinți, bă, în la doi parcă avea, mă. Și îi plăcea biscuiți. Și dădeam biscuiți, mamă, ce mânca la biscuiți, ca beverița, mânca biscuiți. Și îi vine la nevastă mea o idee, bă, ăsta trebuie prostit. Și luam biscuitele și îl duceam spre gură. Și când duceam biscuitele, se înviora și deschidea gura. Și când deschidea gura, și băgam lingura cu morcov și făcea eu. Bă, nu era cum arăta. Nu era cum arăta, înțelegi? Ce arăta? Și aici zice așa: voi lăsați porunca lui Dumnezeu și țineți datina. E o greșeală să ții datina? Așa m-am învățat să mânce morcov. După ce a fost mai mare am zis, bă, dacă nu mânci morcov, nu știi să fluie. Minciuni, Dumnezeu să mă ierte, câte minciuni am zis, nu prea să fac din astea. Morcov nu prea mânca de fluierat, nu prea știe fluierat. Ce să faci? Asta este istoria. Nu? Nu a ține datina omenească este un păcat, ci este păcat când ții datine omenești care scot afară cuvântul lui Dumnezeu. Asta e problema copiilor originale. Aș vrea să vă spun ceva. Și la câte ani să-ți merge și asta. Și dacă mă trimiteți acasă, vă duc acasă, nu? Dacă aș veni într-o sâmbătă de la ora 11, da, unui zi. Și, băi, n-ajunge coma, nu că vine. Bă, n-ajunge coma, băi, să face 11 fără vreo 3 secunde, așa. Prezbiterii mă așteaptă acolo, în care, unde e ăsta, nu vine, bă, telefonul nu răspunde, că ăsta nu răspunde la telefon, sau cine știe ce aveți voi în cap, că există și din astea. Și pac, ajung la 11 fix, nici nu mă interesează că prezbiterii mă așteaptă acolo în cameră, zic că îi pac, vin la avon de unul singur, haide să deschidem serviciul divin cu cântarea cu tare și m-am pus și predic. Bă, dar stai, bă, unde e ăla care deschide serviciul divin? Ar fi o problemă? Frate, lasă. Ar fi o problemă gravă. Ar fi o problemă gravă. Unii ar zice că m-am lepădat de credință. Nu? Dar dacă v-aș zice un verset din Scriptură, n-ar fi nicio problemă.
undeva nu pot să zic prea multe că se filmează și după să știe, se discuta despre creație. Și știți că acolo scrie că pe om l-a făcut Dumnezeu din țărâna? Da? Și toată cealaltă creație s-a făcut la cuvântul Său. A zis să fie și a fost. Și întreabă cineva, nu, și cineva se scoală, dar zice, nu-i drept? Nu-i drept. Păi zice, Scriptura nu scrie cum ziceți voi. Cum să nu scrie cum zice noi? Așa scrie. Ba nu. Și scrie Scriptura și acolo este un verset care scrie că pe animale le-a făcut tot din pământ. Mamă, erau să înjunghe. Păi mă, uite că scrie în text. Și toți deschideau Scriptura, se uitau, închideau nervoși, că nu era cum zic ei. Da. Dar dacă unul ar veni aici singur la învoi, nu cum trebuie, că asta nu le-a rânduit nimeni. Nu le-a rânduit și foarte bine că le-a rânduit ca să fie ordine în casa lui Dumnezeu și așa mai departe. Dar dacă le faci sau nu le faci așa, nu e nicio problemă, că nu scrie nicăieri. Asta da foc la biserică. Dar dacă ceva din Scriptură n-ai face, nu e nicio problemă. Știți de ce? Pentru că suntem copii originale. Marfă de Turcia. Și când ieși între oameni, se uită la tine ca la muța bobului. Și imediat vrea să scape de prezența ta. Iubiții mei, frați și surori, dragi băieți și dragi fete, aș vrea, dacă se poate, să prindeți gustul originalului. Sigur, plapuma se face mai scurtă. Adică, de exemplu, cum îi zice, mă, că îi scuză, că tu te porți cămașă din aia cu ăla pe cal, îi zice la marca aia. Ralph Lauren. Cum? Ralph Lauren? Da, așa, da. Dacă te duci în Turcia cu 60 de euro, îți cumperi 6 cămăși Ralph Lauren, da? Și vezi încă așa și sunt făcute mai evidente, așa, ca la proști. Așa, mai evident, așa, ca să se vadă că e de firmă, așa. Și te duci așa cu haina pe o parte, așa, ca să iasă chestia aia, să se vadă, știi? Dacă e să zic una originală, nu-ți asum banii pentru 6 de ele. Deci s-ar putea să faci economii și să-ți iei una în viață. Și o topăzești și se mai răvește și mă, dar să știi că ea e. Așa e și în pocăință. Aș vrea să vă dezvolt, dacă se poate, gustul pentru original. Nu poți așa de multe ca și copiile. Dacă te vede cineva undeva, să te vadă așa de pocăit, original. Cu niște limite. Altul poate mai mult. Slăvit să fie Domnul. Eu pot mai puțin. Dar și el și eu suntem originali. Asta înseamnă cuvântul lui Dumnezeu. Asta înseamnă să dispară de pe fruntea mea și de pe frunțile voastre sintagma fățarnice. Asta înseamnă să dispară de pe fruntea mea și de pe fruntea voastră sintagma mă cinstiți degeaba. Asta înseamnă să dispară de pe fruntea mea și de pe fruntea voastră sintagma ați desfințat frumos poruncile lui Dumnezeu. Asta înseamnă să fii original. Mă folosesc de o ilustrație chiar de aici, sper să mă scuze fratele respectiv, o să vă prindeți imediat și cine e, mă rog, sper să nu fac o prăznaie. Eram într-o zi acolo în colț la mine este un magazin din ăla de unde cumperi de toate, mă rog, în sfârșit și ies afară și vine fratele la mine și zice, frate, cum stai cu banii? Mă gândesc, ar vrea să-mi ceară banii împrumut? Nu cred că îmi cere banii împrumut, dar zic și dacă îmi cere și dacă nu-mi cere, chiar sunt într-o pasă proastă financiară acum și zic, frate, din păcate, sunt într-o pasă proastă financiară. Nu zice că am vrut să văd cât mai îmi dai ca să-ți dau mașina mea
și eu să iau pe dumitale. Dânsul având tot Mercedes, dau unul mai vechi. Dar e original. Făcea o glumă. Nu alergăm toți la același ritm. Nu suntem toți la fel. Dar e mare lucru să fii pocăit. Original. Cei care sunteți copii originale, lăsați-vă. Am mai văzut din ăștia cu Dacie, care au furat insigna de la BMW și și-au pus-o în față. Ați văzut și voi. Sau cu câte unul, că n-are nimic, avem mașini mai vechi sau așa. Până acum vreo câțiva ani, eu eram într-o Sierra care era deodată cu mine. Eram așa de mândru că nimeni nu... Vara când mergeam și era cald afară, trebuia să dau căldura la maxim ca să nu se supraîncălzească motorul. Afară erau 46 de grade și unul într-un 58. Așa mergeam cu toți copiii, eram în am la cer. Așa era, n-am avut niciun fel de problemă. Nu asta e vorba, înțelegi? Acum, Domnul. Hai să lăsăm chestiile astea la o parte. Iisus Hristos a murit pentru ca eu și voi să fim originali. Copiile originali. Lăsați-le în piața de turci. Voi și eu trebuie să fim în piața noului Ierusalim. Atunci lucrurile se vor schimba fundamental și Dumnezeu va zice: frumos ați lăsat datina așezată de oameni, pentru că sunteți iubitori de poruncile mele. Sau, frumos v-ați lepădat de datina voastră, pentru ca să vă îndrăgostiți și să țineți poruncile mele. Dumnezeu să vă ajute, scumpii mei, să prindeți gustul și dragostea pentru original. Și nu uitați, în Împărăția lui Dumnezeu nu va intra nici o copie originală. În Împărăția lui Dumnezeu va intra numai original. Dumnezeu să vă ajute să fiți așa. Amin. În numele Domnului Iisus vom încheia serviciul divin din această dupămasă cu cântarea 260, între timp ce diaconia va aduna darurile pentru cei nevoiași. 260.
Tatăl nostru care locuiești sus în ceruri, îți mulțumim că atât de mult ne-ai iubit, că ai trimis pe Fiul Tău ca să ne răscumpere din păcat. Din nou am înțeles că noi putem să fim de multe ori falși în viețile noastre. Te rugăm, iartă-ne de multele copii originale care le-am făcut în viețile noastre. Și ajută-ne ca legea și poruncile Tale să fie în ființele noastre. Avem nevoie de puterea Ta divină și Te rog să ne-o dai prin Duhul Tău cel Sfânt. Te-am rugat în numele Lui Iisus Hristos. Amin. Amin. Dragii mei, cu această cântare și rugăciune, serviciul divin din această după-amiază și toate din sâmbătă aceasta s-au încheiat. Harul Domnului Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășia Sfântului Duh să fie peste voi, scumpii mei. Amin. Amin. Încă atârnă de mine, vă doresc o seară frumoasă în continuare. Mi-a fost drag să fiu împreună cu voi, sper ca lucrul acesta cu vremea să devină reciproc. Mai e un ceas și ceva sabat, zice Sfânta Scriptură că pune, Doamne, strajă buzelor noastre, câte una la frați, 2-3 la surori, pentru ca sabatul să continue până la apusul soarelui într-o ambianță plăcută. Se poate ieși la plimbare, sigur că da. După apusul soarelui, orice bărbat care se respectă își plimbă nevasta pe bulevard, frumos, da. Rezemat de socul de la Avram Iancu, poate îți aduce aminte de vremea când o îmbrățișai și o sărutai și poate chiar și faci chestia asta, chiar dacă ești mai bătrân. Și să vezi ce bine stă și frumos. Vreun paparazz te pozează și apar mine celebri. Uite, domnule, un moșneag, cum își săruta baba. Da. Da. Cum zici? Dacă mă duc și eu, sigur. Bine, mă uit să nu mă vedeți, da. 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 Să aveți o seară frumoasă în continuare, da? Dacă se poate în seara aceasta, fără televizor și fără internet. Nici la speranță. Știu, nici la speranță. Speranța să fie în voi. Să rugați-vă ca cei ce se uită să priceapă și în seara asta, dacă se poate, fără televizor. Bine. Miercuri la ora 8 sunteți așteptați la biserică. Eu nu voi fi prezent. Dar Duhul meu este aici. Mi-ați face o bucurie să văd că biserica este plină miercuri de la 8. Știu că nu aveți nicio intenție să-mi faceți și mie vreo bucurie, dar dacă tot aveți vreuna, faceți-mă pe asta. Miercuri seara la 8 sunteți așteptați la biserică. Tinerii, mâna sus, băieți, fete, unde sunteți miercuri seara la 8? Aici. Și dacă vreunul vă face probleme, să-mi spuneți mie. E în regulă, da? Alexandra, unde ești miercuri seara? Aici, nu da din cap. Da? Deci toți tinerii sunt miercuri seara, au început să vină tinerii la biserică miercuri seara, după ce îi câștig pe toți, pe voi ăștia nici nu vă mai întreb dacă rezistați. Da, e frumos, răspund, sunt implicați, da? Da. Domnul să fie lăudat pentru asta. Deci, repet, nu voi fi aici miercuri seara, dar Duhul meu va fi cu voi și aș fi bucuros în Domnul să fiți aici. Vineri seara de la 8, sâmbătă dimineața de la 9 fără 3 minute, sâmbătă după amiază de la 6. Este un program poate ușor mai lejer pentru că este vară, da? Însă în timpul acesta ne pregătim. Dacă Dumnezeu ne ajută, începând cu luna septembrie, cel târziu octombrie, voi mai introduce cel puțin un serviciu divin în timpul săptămânii pentru tineret și alții care își doresc să fie prezenți, da? Va fi un serviciu divin de aproximativ 2 ore pentru cei ce vor să-și petreacă împreună cu mine una din serile săptămânii. Și uite, așa încet ne ajutăm unii pe alții ca să devenim originali. Domnul să fie cu voi și să fiți binecuvântați. Amin.